Gata. Ia. Banii. M-am adus-o perfect. Ce l-am pus barca, ești nebun? Bă, ești prost? Ți-am pus-o perfect. Eu ce... Bravo, bă, corect. Bă, dar uitați ce l-am pus barca, bă, nebun. Mulțumim. Noi, că e a noastră la toți. Suntem frați cu toți, nu că m-am îmbătat. Bă, dar uite ce l-am pus barca, băi, nebunilor. Ia uite, ați luat masa în oraș. Și beat. Și beat. Ați făcut un duș? Facem, mă. Nu-i problemă. Mă, da și tata. N-are nicio problemă, dă-i așa. Lasă, faci baia acasă. Gata. Da, la oraș. Gata. Bagă și pe lui la loc acum, câncat. Îi bagă pe lui, după aia... Ha? Ce? Lăcote, mă. Stai așa cum mai Uite tau, ce dar... sori. Ai văzut că l-am adus barca perfect, ești nebun și băut. Nu, băuția asta să leg pe a ta. Ascult pe asta. Să o aduci înapoi pe a ta. Pune pe asta. Nu, nu. Băi, n-auzi ce faci. Bagă ea, băi, cu arpa aia, bagă pe aia Nu, cu arpa. că băgăm pe lui la loc, măcar e loc. Vreți. Mai dă-o așa, bravo, așa. Aia nu cam atinge barca asta? Gata. Cum se vede eu? Ha? Vezi. Hai să o tragem pe lui Carlos, acum. nu? Da. Da? Urcă, David. Încep. Hai. Dă ușor, hai. A, cum stă la Dă-i telefonul în buzunar. Da. Bună! Da. Bine, ooleu. Care asta? Încearcă și noi repede. M-ai udat fleașcă degeaba, am băgat aici cu mâini. Șampanie, șampanie. Tata, e sirena. Mai, eu nu cred că e treaba bună. Opa! Știi și șampanie. Hai băieți, veniți aici la haleală, că Cristian nu mai este. E și ziua. Asta eu fac cinsti pentru el. Fac cinsti pentru el. eu. Oh, masă. Oh, aici am un compartiment mare. Foarte mare. Am aici rafturi. Oglindă și pe aici. Sus. Ala. Aici am cuier. Asta nu știu pentru ce sunt. O, de astea și găuri. Astea. Aici. Volanul. Lângă asta aici. Cam atâta. Toate felurile. Și geam. Florin și... Ligia, David, vrei și tu? Da. ce să legi mai în față? Ce să? Un telefon. Pizza. Care și jos înăuntru? Pizza. Dar iar a scăzut Dunărea? Da. Terminată, nu ai văzut ce s-au băgat restricții de tonaj și nu mi-a luat pe ăștia să întrage la masă. Păi numai că au rămas la Cernavod, au rămas în Șenov. Papaie? Da. Eu mă hange Da, mă, de la fi cu 6 vii și cu 2 vii sau... Ce? ca și cum un iaht și o barcă combinată. Face ca un fel de vapor. Nu-i vapor. Eu mă, nu tu, când am venit după o oră.
Vin mai cu telefonul la prin buzunar, stai mai pe mijloc. Când pleci, David, în tabără? Duminică. Da, duminică. Duminică acum? Mhm. Și cum ești? Pregătit? Aha, nu chiar. Nu, de ce? Pentru că n-am Încă nu asta. și-a făcut bagajul, Mai încă... este din aia? Păi, de-abia am scos niște bani cu ce are, cine să mai iau, nu mai e. Și cam atât este, dacă pot.